Salutare, dragi prieteni! În acest material vom vorbi despre 4 produse care pot fi de un real ajutor în problemele respiratorii. Începând de la tusea persistentă până la bronșită cronică, de ce nu, probabil că și în probleme de pneumonie. Pentru că problemele respiratorii sunt probleme medicale complexe, probleme profunde, este foarte important să fiți întotdeauna sub supravegherea unui medic de specialitate și aceste produse să le aveți doar ca suplimente ajutătoare și este foarte bine să știe și medicul despre aceste produse. 3 dintre ele fac parte din gama de suplimente alimentare, produse naturale, iar unul este un medicament. De aceea vă recomand să aveți avizul medicului de specialitate. Ideea acestui material mi-a venit în urma discuției cu un prieten care este medic stomatolog, un medic foarte bun, și vorbind despre virusul acesta care afectează toată planeta, el a spus la un moment dat că fiecare dintre noi mai devreme sau mai târziu vom contacta acest virus, ne vom obișnui să trăim cu el și a zis că este foarte important să ne păstrăm căile respiratorii sănătoase, să nu tușim, să nu răcim, să nu contactăm tot felul de sensibilități respiratorii. Și pentru că aceste produse despre care vorbesc, cu 3 dintre ele cel puțin, eu lucrez de ani de zile, am văzut experiențe deosebite, vreau să vorbesc despre ele, dar nu ca o publicitate, ci mai degrabă ca o recenzie, ca o părere personală despre aceste produse. N-am să vă spun compoziția lor, n-am să intru în amănunte, am să vă spun despre rezultatele acestor produse și de ce le recomand. Primul dintre produse este un medicament bulgăresc, se numește Respivax. Fiind un medicament care se găsește în farmaciile din Bulgaria, am înțeles că doar pe bază de prescripție medicală, este foarte important să cereți avizul medicului de specialitate. De ce vorbesc despre un medicament? Un prieten de-al meu, care este asistent la un spital în București, mi-a povestit că în urmă cu aproape 4 ani, în urma unei răceli puternice, a căpătat o tuse de care nu reușea să scape. Și el îmi povestea, dimineața, spune, tușeam până când mi se punea junghi la burtă, la ficat, nu știam cum să mai scap, în condițiile în care el nu este fumător. Doctorița cu care lucrează i-a recomandat acest medicament bulgăresc, Respivax, l-a comandat din Bulgaria, a luat o pastilă pe zi timp de 3 luni și a spus că de 4 ani de zile nu am mai tușit nici măcar o dată și nu am mai răcit. Și face cure o dată pe an timp de 3 luni. I-am vorbit despre mama mea, prietenului meu, care a lucrat toată viața la fabrica de medicamente și în urma mediului toxic a rămas cu o sensibilitate pulmonară extraordinară. A fost găsită și copată pe plămâni, ia tratament, dar lucrul cel mai deranjant, avea un fel de încercare de a expectora mucozitățile din gât. Și nu treceau 2 minute când o auzeam, încerca să scuipe. Batista nu îi lipsea de acolo, adică e ceva foarte neplăcut, de ani de zile. Am încercat cu mai multe produse, dar n-a dat rezultate. Și prietenul meu a spus, uite, i-am făcut cadou pentru mama ta, ai 3 flacoane dintre astea, să facă 3 luni câte o pastilă pe zi. A luat și este pentru prima dată când am văzut-o că a scăpat de acea stare de disconfort atât de neplăcut din gât. Am luat această cutie tocmai ca să vă arăt cum arată. Chiar am întrebat-o, deci fiecare cutie are 30 de pastile, și am întrebat-o cum te simți de la el. Și a spus extraordinar. Și luna trecută parcă am simțit nevoia să mai expectorez, dar mulțumesc, e ceva deosebit. Medicament din Bulgaria, nici măcar nu știu cât costă, prietenul meu n-a vrut să-mi ia bani pe el. Întrebați medicul despre acest produs pentru că este un produs de excepție în tot ce înseamnă probleme respiratorii. Un alt produs despre care îmi face plăcere să vă vorbesc este Lavil Auricum, în 2 forme. Forma cu alcool este Lavil Auricum simplu sau forma senzitivă fără alcool.
Este un produs care eu de ani de zile l-am folosit în special pentru tratamentul durerilor. Este o îmbinație dintre nanotehnologie și homeopatie. Foarte multe principii active puse pe nanotehnologie, efectul este foarte rapid. Eu l-am folosit personal la cabinet pentru tratamentul durerilor. Orice fel de durere, agitat, dat pe câteva puncte de acupunctură, cum ar fi zona cervicală sau zona coccisului, după care pe locul dureros, într-o oră, uiți că ai avut durere. Am văzut rezultate foarte bune. Referitor la sensibilitatea respiratorie, o prietenă de la Arad care practică terapiile alternative mi-a vorbit despre rezultatul ei cu Lavie Auricum în ce privește tusea, în ce privește bronșita. Și mi-a povestit că a fost la Băi și acolo a răcit. O răceală foarte puternică, a rămas cu o tuse, luni de zile nu a scăpat de ea. Redau chiar cuvintele ei. Tușeam până când scuipam sânge. Credeam că nu mai scap de tusea asta. Și a adus aminte care Lavie Auricum, pentru că și ea îl folosea în terapiile ei. L-a agitat, l-a dat pe piept, l-a dat în zona gâtului, a rugat soțul să-i dea și pe spate și spune, le dau tot cuvintele ei. Din minutul ăla nu am mai tușit. A fost cel mai mare șoc. Luni de zile să ai o tuse de care nu mai scap și din acel moment să nu mai ai tuse. Eu îl folosesc, l-am luat și se poate folosi un spray foarte simplu pe gât, pe cap, se poate și bea dimineața pe stomacul gol. Are un spectru foarte, foarte larg de acțiune. Un alt produs despre care vreau să vă vorbesc sunt plasturii Forever Green. Sunt plasturi care conțin în ei argint ionic și germaniu. Aplicați pe piept sau pe locul cu sensibilitate, are o putere mare de penetrare și ajută foarte bine. Eu i-am folosit și folosesc în terapia durerii. Aplicați pe locul dureros, față verso, se creează o acțiune sinergică și în felul acesta sunt rezultate foarte, foarte bune. Merge foarte bine și pe tot ce înseamnă sensibilitate respiratorie. Un al patrulea produs pe care vi-l recomand este untura de bursuc. Eu am luat-o pentru mama mea, înainte de medicamentul Respivax. I-am dat-o și a avut așa o disgrație, n-a putut să ia. Am încercat eu, nici eu n-am reușit, însă un prieten bun al meu a auzit că am untură de bursuc, spune, vreau să iau pentru că am o hârială pe piept și nu mai scap de o tuse. I-am dat 3 flacoane și a scăpat și de tuse și de hârială și a fost foarte, foarte încântat. Așadar, sunt câteva produse pe care vi le recomand pentru că am văzut rezultate foarte, foarte bune. Sper să vă fie de folos, însă, așa cum am spus și în partea introductivă și mă repet, nu ignorați niciodată actul medical și toate aceste suplimente ajutătoare este bine să știe și medicul dumneavoastră despre ele. Să vă fie de folos, vă mulțumesc pentru că ați urmărit până aici filmulețul. Nu uitați, distribuiți-l și altor persoane, pentru că este imposibil ca într-o familie, într-un neam, într-o comunitate să nu fie cineva cu o problemă respiratorie de care ar avea mare nevoie. Să ne revedem cu bine, nu uitați să dați un like, să vă abonați la canalul meu de YouTube și să ne revedem sănătoși și fericiți!